O lume nebună. Revoluție în Iran împotriva Ayatollahului, nou atac terorist, o nouă crimă de război a Rusiei în Kharkiv, 2 morți și aproape 30 de răniți până la acest moment. Și iată, Statele Unite ale Americii atacă Venezuela. De foarte puțin timp, președintele Donald Trump a anunțat că a capturat pe președintele venezuelan Maduro și pe soția lui, iar vicepreședintele Venezuelei cere dovezi că Maduro și soția acestuia sunt în viață. Deci cumva este confirmat în acest moment, realizez materialul la orele 12:20, deci cumva este confirmat că Maduro a fost prins de către Statele Unite ale Americii. Acum încercăm să analizăm așa pe scurt toată această poveste. O să-mi expun părerea. Într-adevăr, Statele Unite ale Americii au încălcat această suveranitate a Venezuelei, dar trebuie spus că Venezuela are foarte multe păcate, este un stat dictatorial în care au fugit peste 8 milioane de oameni din țară, mulți trăiesc în sărăcie de când a venit la putere acest regim dictatorial. Bolivarul, moneda națională a Venezuelei, s-a prăbușit de câteva zeci de ori, deci oamenii trăiesc foarte prost. Companiile americane care extrăgeau petrol din Venezuela au fost practic date afară, au fost naționalizate, ca să spun așa, activele acestor companii americane, iar Statele Unite ale Americii, într-un fel, au tot dreptul să cumva să răspundă la toate aceste lucruri, dar era bine și optim să fi răspuns în momentul în care acest Maduro a ajuns la putere. Acum o vedem așa ca pe o formă prin care Statele Unite ale Americii încearcă să pună mâna pe noi resurse. Și ăsta este adevărul. Pe cealaltă parte, în Iran, de câteva zile, de o săptămână, iranienii se luptă pe străzi împotriva regimului Ayatollahului, un alt sistem dictatorial. Au apărut și primii 7 morți, din ce am observat, și sunt câteva zeci de răniți împușcați de către acest regim. Statele Unite ale Americii a anunțat că dacă se va trage în demonstranți, va interveni și acolo militar. Acum rămâne de văzut dacă vor interveni sau nu, dar dacă ar interveni, ar reuși să lovească 2 dictaturi dintr-un foc. Dacă ar interveni cu succes, mă refer, că poate să intervină în Iran, dar să nu aibă succes. Pentru că acolo, bineînțeles, vor interveni deja și rușii, sunt prietenilor de unde și-au importat la greu acele mii de drone rusești, inclusiv patentul dronelor, mii de drone iraniene, am vrut să spun, făcute apoi drone rusești Geran, după modelul Shahed. Astfel că rușii nici ei n-au stat mai prejos, au atacat azi noapte și în dimineața aceasta Kharkivul cu rachete balistice și cu drone. Avem imagini foarte sugestive în acest sens și hai să-i dăm bătare. Explozii au zguduit capitala Venezuelei. Sâmbătă dimineața, explozii au zguduit Venezuela, Caracasul și cel puțin un nor de fum era vizibil. Vedem în această imagine mai multe explozii. Țara a declarat stare de urgență din cauza agresiunii militare extrem de grave comise de actualul guvern al SUA. Relatează Reuters și CNN. Conform acestora, partea de sud a orașului, unde se află o mare bază militară, a rămas fără electricitate. CNN a raportat mai multe explozii, curentul a fost întrerupt în mai multe zone ale orașului, iar jurnaliștii au putut auzi sunetul avioanelor de luptă după explozii. Președintele columbian Gustavo Petro a scris pe rețelele de socializare că Caracas este bombardat cu rachete, fără a numi cine a efectuat bombardamentul. În acest moment, Caracas este bombardat. Atenție, întreaga lume, mare atenție, Venezuela este atacată. Ei bombardează cu rachete.
Organizația Statelor Americane și ONU trebuie să se întâlnească imediat. Relatările de pe rețelele de socializare susțin că SUA a atacat capitala Venezuelei cu elicoptere americane zburând deasupra. Nu există nicio confirmare a acestor informații. Publicația reamintește că președintele american Trump a promis în repetate rânduri operațiuni terestre în Venezuela ca parte a eforturilor de a-l presa pe președintele Nicolás Maduro să părăsească funcția, inclusiv prin extinderea sancțiunilor, consolidarea prezenței militare americane în regiune și efectuarea a peste 2 duzini de atacuri asupra navelor despre care se crede că ar fi implicate în traficul de droguri din Oceanul Pacific și Marea Caraibelor. Maduro a emis un decret prin care se declară starea de tulburări externe pe întreg teritoriul național pentru a proteja drepturile populației, funcționarea deplină a instituțiilor republicane și tranziția imediată la luptă armată în Venezuela. Ca răspuns la acest atac american, dar între timp am văzut că Trump a dat ordinul de a ataca Venezuela și tot Trump ne prezintă faptul că Maduro și soția sa au fost capturați și au fost scoși din țară de către trupele din serviciile speciale americane, trupele Alpha. Președintele american Donald Trump a declarat că omologul său venezuelan și soția sa au fost capturați și scoși din țară în urma unei operațiuni speciale. Statele Unite ale Americii au efectuat un atac cu succes, un atac masiv împotriva Venezuelei, și liderului său, președintele Nicolás Maduro, care împreună cu soția sa au fost capturați și scoși din țară. Această operațiune a fost efectuată în cooperare cu agențiile de aplicare a legii din SUA. Detaliile vor fi publicate ulterior. Trump a anunțat o conferință de presă la Mar-a-Lago la orele 11, ora locală, adică orele 6-18, ora noastră. O să vedem ce zice. Sâmbătă dimineața, explozii au zguduit capitala Venezuelei, așa cum v-am mai spus. SUA a lansat o operațiune militară în Venezuela. Elicoptere Chinook și Black Hawk au fost observate deasupra capitalei venezuelene. Da, și iată, avem și această, da, se văd foarte bine aceste elicoptere și se și aud. Invazia americană în toată regula în Venezuela, așa cum se poate observa. Probabil acestea erau elicopterele care au transportat trupele Alpha și rachetele cu care americanii au atacat. Între timp, rușii nu precupețesc, cum se spune, niciun efort și atacă cu rachete rusești Harkivul, ucigând 2 persoane, inclusiv un copil de doar 3 anișori și rănind cel puțin 31, la un moment dat erau 27, între timp s-au făcut 31, vor fi mult mai mulți după ce vor fi scoși din dărâmături, din păcate. Forțele ruse au lansat pe 2 ianuarie un atac cu rachete asupra unui cartier rezidențial din Harkiv, ucigând 2 persoane și rănind cel puțin 31, inclusiv un bebeluș de 6 luni. Au declarat autoritățile regionale. Vedem aceste imagini și o să vă prezint și niște imagini concludente. Iată cum explodează în Harkiv. Se întâmplă acest lucru la 2 pași de România, da? Este țara vecină și cu această ocazie vreau să vă prezint și Revoluția din Iran, imagini din Iran, de pe străzi se trage deja cu arme de foc, așa cum se poate observa. Este revoluție în toată regula de câteva zile în Iran. Da? Din păcate, exact așa tratează rușii viața oamenilor, își continuă uciderile în ciuda tuturor eforturilor lumii și mai ales ale Statelor Unite în procesul diplomatic, a scris Zelenski pe Telegram după atac.
Doar Rusia nu vrea ca acest război să se termine și face tot ce poate în fiecare zi pentru a se asigura că războiul continuă. Atacul din 2 ianuarie are loc la o zi după ce trupele rusești au atacat ecoparcul Feldman de lângă Kharkiv cu o bombă cu planare. Alexander Feldman, membru al Parlamentului ucrainean și fondator al ecoparcului, a declarat că zeci de animale au fost ucise și rănite. Trecem la ziua 1410 a războiului din Ucraina. Ceea ce ne-ar lipsi exact în acest moment ar fi o invazie a Chinei în Taiwan. Și atunci ar fi tot tacâmul complet, ar fi o masă de după anul nou, care ar duce, Doamne ferește, probabil la o a treia conflagrație mondială. Să sperăm că nu va fi așa. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 750 de militari, 3 tancuri, 4 vehicule blindate de luptă, 24 de piese de artilerie, un lansator de rachete, ucrainenii reușind să doboare și 539 de drone rusești. Și aici aveți lista cu pierderile totale rusești, atât de la începutul invaziei, iată, au depășit ca pierderi rușii 1.210.000 de militari morți și răniți, pierderi insurmontabile. Dăm un ochi și pe hărțile Deep State să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor în ultima zi și observăm că în zona Kherson lucrurile sunt stabile din fericire. În Zaporojie observăm această zonă, de asemenea front stabil, inclusiv în Huliaiopole și mai la nord sunt foarte interesat în Punga Pokrovsk-Murnograd. Vedem totuși că rușii au obținut niște succese și vorbim despre la vest și la est de Râvne. Au reușit să intre în Svitle și au ocupat o parte destul de mare din Mârnograd. Vorbim de un avans în total de vreo 3 km pătrați. În continuare, Punga Pokrovskului rămâne disputată cu gri în această imagine. Ceasoviarul este front destul de stabil. În Kupiansk, de asemenea, vedem că n-au existat modificări, cu toate că deja de mai bine de o lună ucrainenii au reușit să elibereze această zonă, dar nu au reușit să elibereze întreg Kupianskul, potrivit Institutului pentru Studiul Războiului. Vedem că în zona Harkivului lucrurile sunt stabile, iar în regiunea Sumă, de asemenea, n-au existat modificări ale fronturilor. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului la data de 2 ianuarie, cu principalele informații. Oficialii ruși au acuzat Ucraina de lansarea unui atac împotriva unui hotel și a unei cafenele din orașul ocupat Horli, regiunea Kherson, care ar fi ucis cel puțin 28 de persoane și ar fi rănit cel puțin 50 de persoane și au cerut intensificarea eforturilor de război ale Rusiei, inclusiv a campaniei sale de atacuri împotriva infrastructurii civile ucrainene. Da, ei caută tot felul de justificări pentru a face în continuare crime de război, cum au făcut și în Kharkiv. Ucraina a respins afirmațiile Rusiei, conform cărora ar fi vizat civilii din regiunea ocupată Horli. Atacul împotriva orașului ocupat Horli ar fi ucis oficiali ruși de ocupație. Atenție, asta îi doare pe ruși. Oficialii ruși au profitat de atacul de la Horli pentru a cere intensificarea campaniei ofensive de atacuri a Rusiei, desfășurată de ani de zile împotriva infrastructurii critice ucrainene. Ucraina a avertizat că Rusia pregătește probabil o operațiune sub steag fals, care va provoca victime semnificative pentru a perturba negocierile de pace în curs.
Ministerul rus al apărării continuă să prezinte presupuse dovezi pentru a-și susține afirmația că atacurile cu drone ucrainene au vizat reședința președintelui rus Vladimir Putin din regiunea Novgorod în noaptea de 28 spre 29 decembrie, dar aceste dovezi rămân neconvingătoare. Ucraina a anunțat pe 1 ianuarie că a primit și a desfășurat încă 2 sisteme de apărare aeriană Patriot pentru a proteja orașele și infrastructura critică ucraineană în urma acordurilor recente cu Germania. Zelenski a anunțat pe 2 ianuarie mai multe schimbări de personal în cadrul guvernului și armatei ucrainene. Este vorba despre faptul că a fost înlocuit Oleg Ivashchenko, îl va înlocui pe Budanov, pe Kirilo Budanov, în funcția de șef al GUR. Zelenski a anunțat de asemenea că Sergei Deinenko demisionează din funcția de șef al Serviciului de Frontieră de Stat al Ucrainei, dar va lucra în continuare în cadrul Ministerul Afacerilor Interne. Autoritățile finlandeze și estoniene au raportat daune aduse unui cablu de comunicații submarin între Estonia și Finlanda, care s-ar putea să se fie întâmplat această daună datorită unei tăieri deliberate pe 31 decembrie de către ruși. Bineînțeles că ei se ocupă cu așa ceva. Forțele rusești au avansat recent în zona tactică Kostiantynivka-Druzhivka și vestul regiunii Zaporojie și la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 2 ianuarie 2026 cu direcția Sumă, Kharkiv, Lugansk, Borova-Lăman, Lăman, Donetsk, Kostiantynivka-Druzhivka, Kostiantynivka, deci orașul în care se vede că rușii au pătruns, Pokrovsk și axa sudică Zaporojie, orașul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!